l-a transferat pe Zaza după ce l-a dat la echipa lui Eusebio Di Francesco în urmă cu 2 ani pe 2 milioane și jumătate. Gol! 2-0! Stefano Sturaro închide meciul. Partidă bună pentru Sturaro. Iată, primește de la Paul Pogba, face preluare scurtă și îl învinge fără prea mari probleme peste